Bună! În acest video vă voi prezenta site-ul Diggers. Este un site foarte frumos pe care puteți face bani frumoși. Dăm Register, vă alegeți un username, un e-mail, trebuie să aveți cont de PayPal sau de Payza. Deci trebuie să aveți un e-mail asociat acestor conturi. Dacă nu aveți, puteți să vă faceți. Aveți aici linkuri către PayPal, către Payza. Puteți să vă introduceți o adresă de e-mail, de Yahoo, de Gmail și apoi să vă asociați un cont de PayPal sau de Payza dacă nu aveți momentan. O parolă, confirmați parola, dați agree la termeni și condiții, puteți să le și citiți și încă o bifă la persoana care v-a arătat acest site. Codul CAPTCHA, deci important să dați agree la amândouă. Codul CAPTCHA introduceți și dați register. Eu am cont făcut deja, așa că o să merg direct pe login. Username-ul. Așa, introducem codul CAPTCHA și dăm login. Așa, și am intrat. Acum, mergem pe Dig Value. Aici sunt reclamele care trebuie să le vizualizăm zilnic. Ele ne arată în cât timp expiră. Deci noi avem în timp de 10 ore și 40 de minute, trebuie să vedem aceste reclame. Și dăm Dig Value. Așteptăm să se încarce. Și dăm Unlock Value. Așteptăm la fel aici să treacă timpul. Dacă vreți, puteți să virtualizați site-ul într timp. Puteți face să deschideți și alte site-uri, că aici nu contează că timerul tot o să scade, deci puteți intra și să faceți și altceva în timp ce scade timerul. Așa, și trebuie să dați click pe imaginea identică. Deci aici avem două imagini cu zarul, dăm click pe ea și îmi spune cât am câștigat și dăm Close Windows și ne aduce înapoi și mai avem 4. Așa, deci pe asta trebuie să intrăm. Acum avem Dig Points. Un punct, deci un Dig Points de acesta reprezintă 0,001 dolari. Eu am puncte 4527. În funcție de aceste puncte, mie îmi dă reclamele de la Dig Value. Da? Deci eu am puncte 4527 în valoare de 4 dolari și 4,50 dolari, cum ar veni. Acum, ei zilnic, site-ul acesta îți dă 10 de astea a câte 12 puncte. La început, când intrați pe site, să nu vă speriați că nu o să vă dea Dig Value. Vă dă Dig Value de-abia după ce faceți un anumit punctaj. Deci trebuie să aveți în jur de 800 sau 900 de puncte sau 1700, nu mai știu exact, ca să vă dea după aia Dig Value. La fel, intrăm pe el. Deci în momentul acesta am 4527 de puncte. Aștept să se încarce. Dau iar Unlock Points. Așteptăm, iar văd că acest site are erori, nu se încarcă. Așa, iar dăm pe imagine. Aici avem două ceasuri, dăm click și spun You just earned 12, deci am câștigat 12 puncte. Dăm Close Windows și vedeți că acum am 4539 de puncte. Deci trebuie să dați pe toate acestea ca să câștigați de 5 mai multe puncte. Pe măsură ce aveți cât mai multe puncte, vă crește și valoarea la reclame. Acum, intrăm pe Dig Bonuses. Așa. Aici trebuie să avem 20 de reclame, Qualify Ads. Acestea sunt, de exemplu, dacă vedeți 10 dintre ele, următoarea zi, pe lângă aceste Dig Points și Dig Value care așa, vă mai dă și reclame bonus. Aceste bonusuri pot fi în valoare de bani
sau alte puncte. De exemplu, vă dau între 5 și 10 bonusuri, mie nu mi-a dat astăzi încă. Trebuie să mai aștept, să le văd pe astea 10 și după aia mi le dă. Și se văd la fel ca celelalte. Dăm Qualify Ads, iar așteptăm să încarce. Așteptăm. Credit Site View. La fel așteptăm și aici să încarce. Dacă vreți, vi se pare interesant, puteți citi. Și a terminat. Dăm click. Și apare eu Qualify Click is credited. Și dăm Close Windows. Și așa trebuie să facem cu încă 9 ca să primim următoarea zi acele căsuțe bonus. Acum, puteți să le vizualizați pe toate 20, pentru că printre astea vă dă iar niște bonusuri. Eu de obicei le văd pe toate, dacă am timp le văd pe toate, că mai îmi dă puncte, mai îmi dă bănuți. Acum, cum doriți dumneavoastră. Acum, puteți să cumpărați reclame, Purchase Ads. Pentru aceste Purchase Ads, deci o campanie de asta, cum ar veni, costă $1. În schimbul acestor dolari, îți dau 1500 de puncte. Și aceste 1500 de puncte reprezintă $1,5 care vi se dau iar în dig value. Deci pentru $1 care îl investiți, vi se dau, cum ar veni, $1,5 înapoi. Mergem pe dashboard. Acum, cu cât mai multe puncte aveți, eu v-am spus că am 4539, cu cât mai multe puncte aveți, cu atât mai multe reclame vă dă și care au valoare mai mari. De exemplu, eu sunt acum în grupa 2, eram până acum în grupa 1, am trecut de 4000 de puncte, sunt în grupa 2. Cu cât aveți mai multe puncte, cu atât creșteți în grupă. Puteți aduce persoane care să arătați site-ul alte persoane care intră datorită dumneavoastră și de pe urma acestor persoane mai câștigați iar câte un comision zilnic. Este un site foarte frumos pe care puteți face bănuți. Dacă doriți, puteți să vă înscrieți pe link-ul care vi las sub acest video. Dacă aveți nelămuriri sau alte întrebări, puteți să mi le adresați că vă răspund cu cea mai mare plăcere. Vă mulțumesc și vă urez o zi bună!